Randamentul nu se face la semnarea contractului, se face la poziționare. În real estate comercial, diferența dintre un activ care performează și unul care stă gol nu este norocul. Este distribuția și înțelegerea cererii reale. Când un investitor sau un proprietar ne spune avem 800 de metri pătrați disponibili, știu că întrebarea nu este dacă se vor închiria. Întrebarea este cui și în ce condiții. Primul lucru pe care îl analizăm nu este prețul de listare, este tipologia cererii active. Cine caută în zona respectivă, ce suprafață medie caută, ce bugete sunt reale, nu declarative, ce domenii sunt în creștere și ce domenii își reduc suprafața. Noi lucrăm zilnic cu chiriași între 500 și 1000 de metri pătrați. Știm ce caută IT-ul, știm ce caută medicalul, știm ce caută corporate tradițional, știm unde sunt blocajele. Această informație reduce riscul. Avem acces la 99% din spațiile de birouri și comerciale din București și Ilfov. Asta înseamnă că înțelegem nu doar oferta, ci și competiția directă a fiecărui activ. Știm ce clădiri similare au spații disponibile, știm la ce nivel de chirie se tranzacționează efectiv, nu doar la ce nivel sunt listate. Diferența dintre prețul cerut și prețul închis este esențială. Greșeala cea mai frecventă a proprietarilor este supraestimarea chiriei inițiale. Spațiul rămâne liber. Timpul trece, percepția din piață scade. La final, ajustarea este mai dureroasă decât o poziționare corectă de la început. A doua greșeală este lipsa flexibilității. În segmentul 500-1000 de metri pătrați, chiriașii maturi negociază perioade de grație, contribuții la fit-out, opțiuni de extindere. Dacă nu înțelegi ce este standard în piață, pierzi tranzacții bune. A treia greșeală este nealinierea spațiului la cererea reală. De exemplu, dacă ai un spațiu potrivit pentru medical, dar îl promovezi generic ca birou, ratezi oportunități. Noi facem asocieri rapide între oameni, business-uri și clădiri. Dacă apare o companie în expansiune, știm imediat ce spații pot fi compatibile. Dacă vedem o știre despre o investiție nouă, o conectăm mental cu clădiri potrivite. Aceasta este diferența dintre listare și distribuție activă. Am intermediat sute de tranzacții în ultimii ani, aproape 700 din 2014, peste 130.000 de metri pătrați tranzacționați. Aceste cifre nu sunt doar volum, sunt relații construite. Sunt proprietari care ne recomandă altor proprietari. Sunt chiriași care revin. Pentru un investitor, gradul de ocupare stabil este mai important decât chiria maximă teoretică. Pentru un developer, pre-lease-ul corect poate susține finanțarea. În ambele cazuri, informația din piață este esențială. Lucrăm și aici cu modelul celor 5 criterii: poziționare, nivel de chirie realist, flexibilitate contractuală, profil de chiriaș țintă, strategie de ocupare. Nu le poți maximiza pe toate simultan. Alegem 3 prioritari în funcție de obiectivul tău: cash flow stabil sau creștere de valoare. Nu prezentăm doar spațiul, construim strategia de poziționare, verificăm competiția directă, ajustăm mesajul, identificăm chiriașii potriviți, discutăm direct cu decidenți, nu doar publicăm anunțuri. Pentru că în real estate comercial, vizibilitatea nu înseamnă automat ocupare. Contează rețeaua, contează credibilitatea, contează capacitatea de a filtra chiriași serioși de simple prospectări. Am lucrat cu proprietari care au înțeles că parteneriatul pe termen lung produce stabilitate și am lucrat cu investitori care au preferat poziționarea agresivă și au ajustat ulterior. Diferența se vede în timp. Un activ comercial nu este doar o clădire, este un instrument financiar. Dacă poziționarea este greșită, randamentul scade. Dacă selecția chiriașilor este superficială, riscul crește. Dacă distribuția este slabă, timpul de neocupare se prelungește. Noi nu lucrăm pe tranzacții punctuale, lucrăm pe relații și pe strategie. Dacă aveți în portofoliu spațiu disponibile sau planuri de dezvoltare în segmentul 500-1000 de metri pătrați, poate merită să privim activul nu doar prin prisma listării, ci prin prisma cererii reale din piață. Pentru că randamentul se construiește înainte de semnare, iar diferența dintre un spațiu ocupat rapid și unul care stă liber luni de zile se decide în etapa de poziționare.